Mulțumesc, bună ziua tuturor! Subiectul conferinței de presă de astăzi este legat de, așa cum v-am anunțat, de noua investiție care se va face în Petroșani la Clubul Sportiv Jiul Petroșani. E vorba despre terenul de fotbal cu suprafață artificială, cu 500 de locuri în tribună și instalație de nocturnă, cu spații administrative și un mini teren de basket, handbal sau alte sporturi. Mulțumesc, doamne secretar de stat Vetuța Stănescu, pentru sprijin, pentru implicare și pentru faptul că este prezent astăzi aici. Mulțumesc, doamnei director Pătrășcoiu, care este directorul Companiei Naționale de Investiții. Dumneaei, practic, este titularul de contract. Mulțumesc constructorului care astăzi este prezent la Petroșani. Încă o dată, o promisiune pe care am avut-o și care, iată că, se realizează, o altă investiție la Petroșan prin Compania Națională de Investiții. Noi avem un istoric mai vechi cu Compania Națională de Investiții, am lucrat foarte bine și pe această cale îi mulțumesc încă o dată doamnei director și îi spun bine ați revenit la Petroșan. Mulțumesc mult! O să o rog pe doamna secretar de stat, după care pe doamna director și sigur la sfârșit să semnați documentele. Vă mulțumesc mult, domnule primar, vă mulțumesc mult, doamna director general a Companiei Naționale de Investiții, pentru că astăzi sunteți prezentă aici. Prezența dumneavoastră este o dovadă clară că Ministerul Lucrărilor Publice, Dezvoltării și Administrației este un partener onest și continuu al primăriei municipiului Petroșani, condusă de Tiberiu Iacobriții. Astăzi se concretizează un prim proiect pe care eu, când am ajuns în Ministerul Lucrărilor Publice, Dezvoltării și Administrației, l-am găsit acolo, un prim proiect pentru județul Hunedoara, pe care l-am găsit cumva abandonat și pe care, împreună cu colegii mei de la Compania Națională de Investiții, am reușit să-l reanimăm, astfel încât astăzi să devină un lucru concret și astăzi să putem să semnăm contractul de reabilitare a unei baze sportive atât de importante, o bază sportivă care pentru municipiul Petroșan reprezintă extrem de mult, în primul rând, din punct de vedere al tradiției fotbalistice care există aici și știm cu toții că Jiul Petroșan este un brand al zonei Văii Jiului și mă bucur să fiu partenera continuă a primarului Tiberiu Iacobriții. Primul lucru pe care l-am făcut atunci când am ajuns la Ministerul Lucrărilor Publice a fost acela să descoper, să caut, să găsesc proiectele depuse de județul Hunedoara, în vederea reabilitării, în vederea construirii și dezvoltării județului. Iată că astăzi avem un prim contract pe care îl semnăm. Sunt foarte multe contracte pe care le vom semna împreună cu partenerii noștri primarii județului Hunedoara și trebuie să vă comunic că partenerii noștri sunt cetățenii județului Hunedoara, partenerii noștri sunt toți cetățenii județului, indiferent de culoarea politică a primarului. Pentru că noi acest lucru ne-l dorim, dezvoltarea județului Hunedoara. Evenimentul de astăzi reprezintă un pas important pentru noi, reprezintă un lucru foarte important pentru, în primul rând, pentru Valea Jiului și o garanție a faptului că noi suntem alături de cetățenii Văii Jiului. Valea Jiului este un spațiu important pentru județul Hunedoara și vrem în continuare să dezvoltăm această zonă minunată, locuită de oameni minunați. Sprijinim în continuare toate investițiile ce se vor depune și ce se vor derula prin Compania Națională de Investiții, prin Agenția Națională de Locuințe, prin Ministerul Lucrărilor Publice și prin Programul Operațional Regional ce ține de Ministerul Lucrărilor Publice. Suntem alături de dumneavoastră și de cetățenii Văii Jiului. Vă mulțumesc! Mulțumesc, da, director, dacă puteți da. Bună ziua! Mă bucur că am revenit în Petroșani. De data aceasta, pentru semnarea unui contract, pentru un proiect nou, această bază sportivă este în cadrul programului Euro 2020, nu mai este 2020 adevărat, UEFA, adică un angajament al României, a fost construirea de 400 de terenuri de sport. Localitatea Petroșani a fost selectată de Federația Română de Fotbal și va beneficia în
un an de zile, cel mult, de o bază sportivă pentru antrenament la cele mai înalte cerințe, cu terenul de fotbal pe dimensiuni omologate, cu sediu administrativ, cabinet medical, vestiare și cu un teren mic pe zbură pentru handball, basket, volei. Terenul este sintetic, va fi dotat cu toate accesoriile necesare pentru a putea fi exploatat în siguranță pentru cei care vor juca pe acest teren. Valoarea contractului este de 6.600 de lei cu TVA, iar durata de execuție este de 12 luni, dintre care 3 luni în proiectare. Da, aici antreprenorul va avea asigurat de condițiile de primărie în ceea ce privește autorizarea și răspunsul în propun și să reușim să, să merge ușor, că nu sunt probleme și într-un an de zile să poată fi inaugurată această bază sportivă. Domnule primar, cât de importantă este această investiție pentru activitatea sportivă din Petroșani? Eu spun că este foarte importantă din cel puțin două puncte de vedere. Unul, știți foarte bine, clima în Valea Jiului este, așa cum o știm cu toții, 5-6 luni pe an avem sezon de iarnă, toamnă, deci cu ploi și atunci sigur că terenurile pe care le avem acum de fotbal, arena, terenul 1 și 2, dacă plouă, se distrug în momentul în care intrăm și jucăm pe ele. Prin această suprafață artificială omologată la dimensiuni standard, care pot fi, poate fi folosită în competițiile naționale și chiar internaționale, e mai mult decât binevenită pentru baza sportivă de la Jiu Petroșani. Iar pe de altă parte, la Petroșani, prin Clubul Sportiv Municipal, vom pune foarte mult accentul pe copii și juniori. Deci, o facilitate foarte bună pentru cei mici, o suprafață care se pretează la acest tip de activitate sportivă și cu o protecție mult mai mare pentru cei mici în momentul în care, sigur, la fotbal știți că se mai și cade. Și atunci această suprafață artificială protejează foarte bine. Deci, din acest punct de vedere, această bază sportivă va aduce un plus pentru ceea ce ne dorim la Clubul Jiu Petroșani. Dar semnarea contractului, având în vedere că a început campania electorală pentru alegerile parlamentare, are legătură cu acest fapt sau a fost doar o coincidență? Campania electorală n-a început, nu are nicio legătură. Eu am solicitat și sigur că nu puteam nici noi să estimăm, nici Compania Națională de Investiții, cât va dura licitația și dacă vor fi sau nu contestații. Pur și simplu așa s-a întâmplat și mă bucur că astăzi semnăm acest lucru. Nu contează campanie de campanie, lucrurile se fac, asta contează cel mai mult. Da. Și aș avea o întrebare pentru doamna Vecătos, să ne spun referitor la problemele din minerit. S-ar fi putut face ceva, s-ar fi putut interveni în vreun fel pentru ca această situație să nu fie cum este de fapt, să se deblocheze acel ajutor pentru mineri. În calitate de reprezentant al Guvernului României astăzi aici, pot să vă spun următorul lucru. Guvernul Orban a emis o hotărâre de guvern pentru alocarea sumelor necesare pentru reabilitarea minei Lupeni în urmă cu două luni de zile. Faptul că astăzi ne găsim într-o situație oarecum neplăcută este mai degrabă o chestiune tehnică care ține de elaborarea documentelor, care ține de mai degrabă de conducerea complexului energetic și nici de cum de ceea ce a făcut și face guvernul pentru oamenii Văii Jiului. Minerii au cerut demisia actualei conducere. Repet, este mai degrabă o chestiune tehnică. Știm cu toții că acest complex este în subordinea Ministerului Economiei. Dumnealor sunt factorii competenți și decidenți pentru destinele acestui complex. Revenind la subiectul zilei, doamna secretar, sunt proiecte multe pentru Valea Jiului la Ministerul dumneavoastră, multe ținând cont că în anii trecuți au fost făcute investiții doar în anumite zone. Credeți că e nevoie de mai multe investiții în această zonă a județului Hunedoara? Cred că județul Hunedoara trebuie să fie beneficiarul investițiilor majore peste tot, în toate zonele. Cu adevărat, Valea Jiului este una cu sensibilități aparte, prin faptul că există foarte mulți oameni tineri care trebuie să-și găsească rolul în această zonă a Văii Jiului.
Noi am susținut întotdeauna investițiile în Valea Jiului și pot să vă spun că de când guvernul Orban a preluat conducerea, a preluat guvernarea, în ultimele 12 luni, în Valea Jiului a ajuns peste 2 miliarde de lei. Prin diverse categorii de proiecte. Finanțarea Programelor Naționale de Dezvoltare Locală, proiecte pe care PSD-ul le-a lăsat într-un oarecare blocaj în ceea ce privește plățile. Iată că el continuă și ne găsim cu toate plățile la zi. Prin investițiile pe care le-am făcut în infrastructura turistică, și aici vorbesc nu în ultimul rând de drumul din Parân, un drum extrem de important pentru dezvoltarea turistică a zonei, un drum care este finanțat în proporție de 80% de către guvernul PNL, Ministerul Lucrărilor Publice, Dezvoltării și Administrației. Știu că proiectul este depus de Consiliul Județean Hunedoara, dar cred că este important de apreciat și de spus cine finanțează această investiție. Deci, în decursul acestor 12 luni, în Valea Jiului, resursele financiare au ajuns întotdeauna la timp din partea Guvernului și acolo unde au fost solicitate ele. Ne aflăm într-o perioadă în care e posibil să se schimbe oarecum coloratura în Parlament. Știm că de obicei când se fac astfel de schimbări, programele se stopează. Există pericolul ca aceste finanțări să fie întrerupte? Păi, tocmai v-am spus, PNDL-ul în noiembrie, când guvernul Orban a preluat guvernarea, PSD-ul spunea că acest program, acest mult ambițat program, va fi blocat. Iată că nu a fost blocat, ba din contră continuă într-un mod coerent și constant. Finanțarea făcându-se în mod legal, sigur, după ce se verifică toate investițiile, pentru că este normal să verifici înainte de a plăti niște investiții care sunt extrem de mari. Nu se vor bloca proiectele, ba mai mult decât atât, milităm foarte mult pentru înființarea complexului energetic Valea Jiului, care știm că este un complex extrem de important pentru viața și pentru bunul mers al acestei zone pe care o reprezentăm astăzi. Doamna secretar de stat, dacă îmi permiteți, vorbeați despre drumul din Parân și despre faptul că înainte să se facă plățile, firesc, se fac și verificări asupra lucrărilor. Ați găsit, ați făcut, ministerul pe care reprezentați a făcut verificări ale lucrărilor pentru drumul spre Parân, au fost găsite neconformități pentru că au fost o serie de discuții. Până în acest moment, pentru situațiile de plată depuse la Ministerul Lucrărilor Publice, ele sigur că au fost verificate de către ISC și de către persoanele competente, nu s-au făcut plăți decât după ce s-a realizat conformitatea lucrărilor solicitate spre plată cu cele realizate în fapt. De acum încolo o să vedem. În acest moment pot să vă spun că toate plățile care s-au executat după ce au fost făcute verificările în consecință. Pe doamna director și pe doamna aveți două bazine școlare în Vale, în lucru, la Lupeni și la Petrila, da. Un cinematograf la Lupeni. Atom. Ceea ce dovedește că ați dat lucrări și primarilor social-democrați. Tot spunea că se politizează de foarte tare și că nu se aprobă decât... Compania Națională de Investiții este o societate comercială pe acțiuni, sub autoritatea Ministerului Dezvoltării. Ea implementează la nivel național programul de construcții de interes local și social. Avem toate categoriile de investiții acum după ultima modificare a legii și reușim, de fapt, ne străduim să realizăm investiții acolo unde avem documentațiile complete. Evident, analizând fiecare solicitare, cât de oportună este acea investiție în localitatea respectivă. Sigur că unele sunt PNL, unele sunt PSD. Nu este problema noastră, da. Nu este problema. Și v-aș întreba dacă pe viitor veți susține proiectele din Valea Jiului, ținând cont... Categoric, vă refer, noi suntem o societate comercială, ați văzut, am semnat cu antreprenorul, nu ne putem expune la probleme juridice, să plătim penalități sau dânsii să plătească penalități și nu am avut probleme până acum cu sistarea finanțărilor, cel puțin în ultimii ani, și avem și un buget consistent asigurat pentru cele 500 de șantiere care le avem acum în execuție. Referitor la schimbarea statutului Companiei Naționale de Investiții care permite lărgirea sferei de activitate, da, și finanțarea inclusiv proiectelor de drum, au fost întâmpinate probleme în Parlament pentru că acolo a existat o discuție. Avem toate avizele favorabile, această ordonanță
trebuie să fie supusă votului final de la Camera Deputaților, care este for decizional.